Bună ziua, doamnelor, domnișoarelor și domnilor! Chef de vorbă să aveți! 16 trecute fix, suntem în altă zi, tot aici la TV Sud-Est. Doamnelor, domnișoarelor și domnilor, eu sunt Daniel Țigleanu, alături de colegii mei și astăzi vă aducem voia bună, dar și informația de care aveți nevoie. Important este să rămâneți acolo în fața micului ecran. Nu uitați, pe parcursul emisiunii, un număr de SMS vă stă la dispoziție, 073-424-1444 și fix într-o oră puteți intra în direct să faceți dedicații, să le transmiteți gândurile dumneavoastră de bine celor dragi, 0338568568, un apel cu tarif normal. Doamnelor, domnișoarelor și domnilor, o zi frumoasă, vizionare plăcută alături de postul dumneavoastră de televiziune preferat TV Sud-Est, iar pentru dumneavoastră v-am pregătit o piesă tare frumoasă. Pentru că vorbim de sărbători, piesa de rezistență a emisiunii de la Mariana Ionescu Căpitănescu, piesa se numește cam așa, Crăciunul îl sărbătorim. Vizionare plăcută și o zi frumoasă alături de TV Sud-Est, bineînțeles. Frumoși ca doi îngerași, veniți la mama să vă spun povestea sfântă de Crăciun. De bucurie au cântat toți îngerii când au aflat că s-a născut Domnul cel Bun în seara sfântă de Crăciun. Suntem cu toți, Crăciunul vine, suntem acasă, ne bine, ne îmbrățișem și ne iubim, Crăciunul sărbătorim. Suntem cu toți, Crăciunul vine, suntem acasă, ne bine, ne îmbrățișem și ne iubim, Crăciunul sărbătorim. Mă bucur că voi sunteți mici și încă mai aveți bunici și primiți daruri de la toți, că sunteți cei mai dragi nepoți. Veți crește mari și veți pleca prin lumea mare, veți umbla, să nu uitați că de Crăciun vă aștept cu ce e mai bun. Crăciunul vine, suntem acasă, ne e bine, ne îmbrățișem și ne iubim, Crăciunul sărbătorim. Suntem cu toți, Crăciunul vine, suntem acasă, ne e bine, ne îmbrățișem și ne iubim, Crăciunul sărbătorim. Aș vrea să vă mai spun ceva, să nu uitați povața mea, să fiți cuminți și să fiți buni, nu doar în seara de Crăciun. Și cu răbdare să ascultați pe cei ce sunt împovărați, iar pe bătrânii să-i prețuiți când le e greu să-i sprijiniți. Crăciunul vine, suntem acasă, ne e bine, ne îmbrățișem și ne iubim, Crăciunul sărbătorim. Suntem cu toți, Crăciunul vine, suntem acasă, ne e bine, ne îmbrățișem și ne iubim, Crăciunul sărbătorim.
Am revenit în direct, stimații telespectatori. Ei bine, mergem mai departe cu informațiile care sunt de interes pentru dumneavoastră și vorbim despre ziua de 17 decembrie. O zi frumoasă de iarnă cu siguranță și dacă sunteți născuți în această zi, vă spunem la mulți ani, sănătate, fericire și multe bucurii. Ei bine, ziua de 17 decembrie, dacă vorbim de anul 2014, este ziua cu numărul 351 din acest an și au mai rămas doar 14 zile. Suntem în săptămâna cu numărul 51. Soarele răsare la 7:46 de minute și apune la 16:37 de minute. Ce evenimente s-au întâmplat într-o zi de 17 decembrie de-a lungul timpului? E bine, în anul 2011 a decedat Kim Jong-il, liderul absolut al Coreei de Nord. Iar în anul 2010, Google a lansat o aplicație 3D, Google Body Browser, ce oferă utilizatorilor o hartă amănunțită a corpului uman. Mergem mai departe și vorbim de anul 2000, când în România la Târgu Jiu a avut loc reinaugurarea coloanei fără sfârșit de Constantin Brâncuș, aflată din 15 septembrie 1996 în restaurare. În anul 1992, în Etiopia, este descoperit un dinte foarte vechi de 4,4 milioane de ani. Iar în anul 1989, într-o zi de 17 decembrie, în România, la Timișoara, în timpul Revoluției din decembrie 1989, la ordinele lui Nicolae Ceaușescu, se trage în manifestanți din Piața Libertății până la Opera, în zona podului Decebal, pe calea Lipovei. Taburile blochează intrările în oraș. Ei bine, vorbind de anul 1989, de atunci noi toți putem spune și putem gândi în libertate, democrație și câte altele nu ni s-au întâmplat de-a lungul celor 25 de ani de libertate. Și în anul 1989, în America are loc debutul serialului de desene animate The Simpsons, iar în 1893 s-a născut Dimitrie Bactasar, medic român, membru postmortem al Academiei Române. Acestea sunt doar câteva din evenimentele care s-au întâmplat într-o frumoasă zi de 17 decembrie. Încă o dată la mulți ani, sănătate, fericire și de ce nu multe bucurii să aveți parte, dragii noștri telespectatori. Iar pentru dumneavoastră v-am pregătit o altă piesă de la Irina Login și Alesis. Bună seara, dragi români! Bună seara, dragi seara, oameni buni. Am venit cu cântecul să vă înălțăm sufletul. La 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 la. Eu vreau să-ți cânt lume ție la necaz și bucurie. La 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 la. Bună seara, dragi români, la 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 la. Bună seara, oameni buni, la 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 la. A să nu păcătuiți, la rău să nu vă gândiți, la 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 la. Că de vă gândiți la rău, degeaba-i cântecul meu, la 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 la. Seara, oameni buni, la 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 la. În rai viața e frumoasă, să aduceți rai în casă. La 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 la. Cu cântec, joc și voie bună, raiul e de mână. La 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 la. Bună seara, dragi români, la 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 la. Bună seara, oameni buni, la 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 la. Cinste vouă să vă fie, la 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 la. De-o-ți fi frat și când e greu, să vă ajute Dumnezeu, la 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 la.
Am revenit în direct, stimați telespectatori. Ce mare bucurie poate fi astăzi când toți am văzut soarele. În sfârșit, după atâta ceață, au ieșit soarele care a stat așa el ascuns, a ieșit astăzi să ne arate fața lui frumoasă. Despre vreme, ei bine, vorbim de vremea din țară, care pe parcursul zilei în vestul și nord-vestul țării s-a răcit și cerul a fost mai mult noros și a continuat să plouă. În alte regiuni din țară, norările au fost doar temporare. Ceață izolată, persistentă și trecător burnițe și ploi slabe. În zona montană înaltă, izolată, au fost lapovițe și nisori, iar noaptea cerul va fi mai mult noros. Dacă vorbim de vremea din județul Buzău, cerul noros s-a degajat repede și a ieșit soarele astăzi. Temperatura maximă a fost de 5-6 grade, iar cea minimă de 0 grade în primele ore ale intervalului s-a semnalat ceață. Despre vremea de mâine, ei bine, doamnelor, domnișoarelor și domnilor, vremea se va încălzi zi ușor față de ziua anterioară în aproape toată țara. În regiunile intracarpatice și la munte cerul va fi mai mult noros și pe arii restrânse, în special ziua, va ploua slab, iar în nordul Carpaților Oriental vor fi precipitații mixte. În restul teritoriului, mai ales în prima parte a intervalului și pe parcursul nopții, local se va semnala ceață cu nebulozitate joasă, stratiformă, posibil persistentă. Temperaturile maxime vor fi cuprinse între 5 și 12 grade, mai scăzute în zonele cu ceață, iar cele minime se vor încadra între minus 3 și 5 grade de ceață sau furtună. Vă dorim o zi mai bună și, de ce nu, stimați telespectatori, nu vom lăsa un buletin meteo să ne strice buna dispoziție. Noi mergem mai departe cu alte informații pentru dumneavoastră. Urmează Nemuritorii, Flori de Măr. Vizionare plăcută și rămâneți cu ochii pe TV Sud-Est. Deschide ușa creștine, florile d'albe. Ascultă colinda bine, flori de mărumerișorul. Noi venim în orice an, florile d'albe. Să trăiești gazdă mulți ani, flori de mărumerișorul. Să ai casa luminată, florile d'albe. Copii sănătoși la masă, flori de mărumerișorul. Masă plină în tot anul, florile d'albe. Așa să-ți ajute Domnul, flori de mărumerișorul. Vite în ogradă, florile d'albe. Câte frunze în livadă, flori de mărumerișorul. S-ai în pungă gălbiori, florile d'albe. Câte paie sunt în căi, flori de mărumerișorul. Să ai casa luminată, florile d'albe. Copii sănătoși la masă, flori de mărumerișorul. Masă plină în tot anul, florile d'albe. Așa să-ți ajute Domnul, flori de mărumerișorul. Gazdă bună de ai fată, florile d'albe. Norocul să și-l găsească, flori de mărumerișorul. Gazdă bună de ai fecior, florile d'albe. Să ai nepoți în pridvor, flori de mărumerișorul.
Să ai casa luminată, florile d-albe, copii sănătoși la masă, flori de mărumerișorul. Masă plină în tot anul, florile d-albe, așa să-ți ajute Domnul, flori de mărumerișorul. Scoate gazdă colăceii florile d-albe, c-au venit colindătorii flori de mărumerișorul. Cozonaci cu miez de nucă florile d-albe, să trăiască cine ascultă flori de mărumerișorul. Să ai casa luminată, florile d-albe, copii sănătoși la masă, flori de mărumerișorul. Masă plină în tot anul, florile d-albe, așa să-ți ajute Domnul, flori de mărumerișorul. Flori de mărumerișorul. O familie pierde aproximativ 430 de ore pe an pentru aprovizionarea cu apă, mărind riscul de îmbolnăvire, iar prin deversarea apei folosite poate polua o suprafață de 200 metri pătrați. Compania de apă, prin programul Extinderea și Reabilitarea Infrastructurii de Apă și Apă Uzată în județul Buzău, a adus apă sigură pentru locuitorii județului Buzău. Apa uzată este redată naturii curată și pregătită pentru un nou ciclu. Compania de apă Buzău, pentru că apa schimbă totul. Programul Extinderea și Reabilitarea Infrastructurii de Apă și Apă Uzată în județul Buzău, proiect cofinanțat din fondul de coeziune. Cu eleganță și confort îți facem locuința unică. Fie că îl alegi de la noi, fie că ți-l creezi tu și apoi noi îi dăm viață, mobilierul de la Copa Mobili își îndeplinește misiunea. Casa ta este acasă la tine. Suntem responsabili de calitatea comenzilor tale. Vino în localitatea Oreavu, numărul 599 din comuna Valea Râmnicului, județul Buzău, și convinge-te că suntem ceea ce cauți. Ne poți suna înainte la numerele de telefon 0760653663 sau 0763657763. Cinema Dacia Buzău a depășit bariera timpului și a pășit în era 3D. Trăiește și tu schimbarea alături de noi. Alege să fii în pas cu noua era tehnologiei, alături de cinematografele din întreaga lume, chiar la tine acasă în Buzău. Descoperă cum e să trăiești bucuria, suspansul și adrenalina la cote maxime. Mergi pe mâna Cinema Dacia Buzău. Copiii așteaptă sărbătorile de iarnă nerăbdători să primească multe cadouri, jucării, dulciuri, dar mai mult decât atât, vor să-l vadă pe Moș Crăciun. Galeria Mall îl aduce pe Moș Crăciun mai aproape de tine. Primești o cană cadou pentru cumpărături făcute din orice magazin. Scanează codul și Moș Crăciun îți face o urare direct pe telefonul tău. Știu că eu pot să îndeplinesc dorințe. Tot ce ai de făcut e să crezi. Galeria Mall. Moș Crăciun e aici. Complex turistic situat într-o locație de poveste, pe marul lacului de acumulare Siriu, la jumătatea distanței dintre Buzău și Brașov, mergând pe frumoasa Valea Buzăului, beneficiază de o suprafață de peste 12 hectare, fânețe bogate și păduri de faci și pini seculari, străbătute de numeroase izvoare. Complexul deține mai multe posibilități de cazare, precum și multe altele. Bazin cu păstrăvi pentru pescuit sportiv, pescuit sportiv pe lacul de acumulare, camping amenajat, sală de jocuri, menajerie cu fazani, păuni, bibilici, căprioare, iepuri și vaci cu lapte.
Lăsând imaginile să vorbească în locul nostru, vă așteptăm cu drag să vă bucurați de natura virgină, liniștea deplină și bucatele pregătite ca la bunica. Accesați www.izvorulbucuriei.ro sau la telefon 0724 320 042 sau 0238 717 191. Amintește-ți de cei dragi și surprinde-i cu un cadou personalizat cu poză și textul dorit de tine. Prețuiește-ți familia, prietenii sau colegii și fă-le bucurii oferindu-le cadouri cât mai des, nu doar de sărbători. Noi îți oferim soluția unui cadou personalizat cu fotografie mai mult sau mai puțin trăznită sau cu un text mai mult haios și mai puțin serios. Magazinul Smile Photo din Aurora Shopping Center vă stă la dispoziție cu o gamă variată de produse pregătite să fie personalizate după placul tău. Magazinul Smile Photo din Aurora Shopping Center. Fotbal total în rețeaua digitală TVSAT. Noul sezon al Ligii 1 de fotbal din România. Îl poți vedea acum în rețeaua digitală TVSAT. Prinde și tu un loc în tribuna oficială sunând acum la 0238-569-898 sau 0338-568-000. Fii suporter adevărat doar cu TVSAT. Am revenit în direct, stimați telespectatori, informațiile de care aveți nevoie aici la TV Sud-Est. Astăzi stau de vorbă cu purtătorul de cuvânt de la Inspectoratul de Poliție al județului Călăraș, doamna Ramona Tudor, este inspector principal de poliție. Sărut mâna, doamna Tudor! Bună seara dumneavoastră și telespectatorilor! Ne bucurăm că astăzi stăm de vorbă cu dumneavoastră și cu siguranță ne aduceți ultimele evenimente care s-au întâmplat în județul dumneavoastră. Vorbim înainte de toate de un mandat de executare a pedepsei închisorii pus în aplicare de colegii dumneavoastră de la IPJ Călăraș. Și despre ce este vorba, doamna inspector? Da, colegii mei de investigații criminale au pus în executare la sfârșitul săptămânii trecute un mandat de executare a pedepsei închisorii emis de judecătoria Oltenița pe numele unui bărbat de 32 de ani din comuna Fundeni, județul Călăraș. Pe numele acestuia a fost emis acest mandat de executare, bărbatul fiind condamnat la 2 ani și 6 luni de închisoare pentru săvârșirea infracțiunii de înșelăciune. Acesta a fost depus în penitenciarul Slobozia pentru executarea pedepsei. Mergem mai departe și vorbim la volan, deși avea permisul suspendat. Ce s-a întâmplat mai exact? Da, colegii mei din cadrul secției 7 Poliție Rurală Dor Mărunt au depistat într-o noapte, la sfârșitul săptămânii trecute, pe un tânăr de 24 de ani din București, care conducea un autoturism în localitatea Lechiu. După ce au efectuat verificările de rigoare, polițiștii au constatat că tânărului a fost suspendat dreptul de a conduce autovehicule pentru perioada 25 septembrie-23 decembrie, deci practic el conducea autoturismul în această perioadă în care nu mai avea acest drept. În cauză a fost întocmit un dosar penal, bărbatul fiind cercetat penal. Mergem mai departe și în județul Călăraș au avut loc și accidente rutiere, destul de multe. Veniți dumneavoastră cu un scurt rezumat. Da. Din păcate, un accident s-a produs pe data de 14 decembrie pe fondul conducerii sub influența băuturilor alcoolice. Deci vorbim de un bărbat de 54 de ani din municipiul Galați, care a condus o autoutilitară pe drumul național 31 pe raza localității Bogdana din județul Călăraș și fiind sub influența băuturilor alcoolice, a pierdut controlul asupra volanului, pătrunzând pe contrasens, unde a intrat în coliziune laterală cu un autoturism condus regulamentar din sens opus de un bărbat de 35 de ani din Călăraș. Accidentul s-a soldat cu vătămarea ușoară a conducătorului auto din autoturismul condus regulamentar și a unei pasageri în același autoturism. Conducătorul auto vinovat din primele verificări pe care le-am efectuat de producerea accidentului avea o concentrație alcoolică atestată de aparatul etilotest de 0,83 mg de alcool pur în aerul expirat și acesta va fi cercetat penal.
polițiștii deschizând un dosar pentru investigarea tuturor împrejurărilor producerii accidentului. Ne oprim deocamdată aici și vorbim despre un lucru destul de frumos. Simțul civic, ceea ce este bine, să facem bine și cu siguranță, dumneavoastră știți cel mai bine, ca purtător de cuvânt al Inspectoratului de Poliție al județului Călăraș, să ne spuneți despre două persoane, doi bărbați care au primit o diplomă. Despre ce este vorba, doamnă? Da, tocmai pentru că siguranța noastră pe stradă depinde de felul în care reacționăm când constatăm producerea unor fapte antisociale, ne-am gândit să venim cu acest exemplu pozitiv. Este vorba de doi tineri pe care ieri i-am felicitat într-un cadru festiv, cărora conducerea Inspectoratului de Poliție Județean Călăraș le-a înmânat chiar diplome de recunoștință pentru faptul că aceștia nu au rămas insensibili la o problemă pe care un bătrân a avut-o. E vorba de un bătrân de 82 de ani din Călăraș, care la sfârșitul săptămânii trecute a fost deposedat de un bărbat de portofelul pe care îl avea în mână în timp ce se deplasa pe stradă. Cei doi tineri au venit în sprijinul bărbatului și bătrânului și au prins această persoană bănuită de săvârșirea infracțiunii de furt, ulterior sesizând poliția despre acest fapt. Șeful inspectoratului i-a felicitat pe cei doi tineri, le-a mulțumit pentru spiritul civic dovedit, considerând că aceasta ar trebui să fie normalitatea, iar exemplul celor doi bărbați să fie urmat de cât mai mulți cetățeni. Din buletinul dumneavoastră de presă citez, aceștia au declarat că se simt onorați de aprecierile primite și se bucură că au putut fi de ajutor și că au acționat gândindu-se că bunicii, părinții sau cineva apropiat lor ar putea fi în ipostaza de victimă. Foarte frumos, un exemplu să spunem de urmat și pentru alții telespectatori, alți semeni de-ai noștri. Da. Tocmai de asta am și vrut să-i felicităm și să aducem în spațiul public acest exemplu. Mergem mai departe și spuneți-mi, vă rog frumos, dacă la dumneavoastră au venit colindătorii și dacă da sau dacă nu, dacă sunteți pregătiți așa de sărbători. Încă nu i-am primit, dar astăzi ne-am pregătit pentru a-i primi. Această activitate o vom face mâine. Vom aștepta 4 grupuri de colindători, de copii de la școlile din Călăraș, cărora le vom oferi daruri, cadouașe mici, pe care am putut să le achiziționăm ca urmare a contribuțiilor bănești ale colegilor mei, dar și a ajutorului oferit din partea asociațiilor, polițiștilor și sindicatelor. Deci mâine primim colindători la Inspectoratul de Poliție Județean Călăraș, care se va umple de cântecele lor. Doamna inspector principal, noi am ajuns la final. Pot să vă spun că este ultima mea intervenție telefonică pe acest an cu dumneavoastră. Înainte de toate, permiteți-mi să vă mulțumesc pentru colaborarea care o aveți cu trustul nostru de presă. Vă doresc în numele tuturor colegilor mei, în numele conducerii trustului TVSAT, grup media TVSAT, multă sănătate, fericire, sărbători frumoase și liniștite și vă mulțumim pentru amabilitatea cu care ne răspundeți la fiecare solicitare a noastră, jurnaliștii de aici, de la Grup Media TVSAT. Eu vă mulțumesc pentru că ne oferiți ocazia de a ne adresa telespectatorilor dumneavoastră, de a veni pentru ei cu sfaturi utile cum să se ferească să devină victime ale infractorilor. De asemenea, urez tuturor telespectatorilor dumneavoastră un călduros la mulți ani și urări de sănătate și de împliniri și în numele conducerii Inspectoratului de Poliție Județean Călăraș îi asigurăm pe toți cetățenii că ne vom afla la datorie pentru ca domniile lor să petreacă în liniște aceste sărbători de iarnă, care să nu le fie tulburate de niciun eveniment neplăcut și să ne auzim cu bine la anul. Încă o dată, mulțumesc tare mult și permiteți-mi așa la final să spunem sărbători frumoase, liniștite tuturor celor care sunt din Călăraș, mai ales că sunteți purtători de cuvânt al acestei instituții. Să ne auzim cu bine și în 2015, cu toate că ne cunoaștem destul de puțin de când a început această colaborare, mai precis din 15 septembrie, când această emisiune a pornit așa către toți telespectatorii care doresc informație, bună dispoziție, dar și tot ceea ce se întâmplă lângă dumnealor. Încă o dată, sănătate și să-i asigurăm că dacă unii dintre noi plecăm în concediu, colegii dumneavoastră, polițiștii, vor rămâne la datorie și pe tot parcursul acestor sărbători de iarnă.
Da, cu siguranță așa se va întâmpla și ne dorim și noi să continuăm această colaborare. Toate cele bune, sărbători frumoase, iar la final, din partea noastră, un cadou muzical. Da. Numai bine. La revedere. Stimați telespectatori, prin telefon a fost purtătorul de cuvânt de la Inspectoratul de Poliție al Județului Călăraș, inspector principal de poliție Ramona Tudor. Noi în minutele următoare avem două piese tare frumoase, așa cum sunteți dumneavoastră cei mai frumoși, pentru că ne sunteți telespectatorii de TV Sud-Est. Moșul bun cu desagă și barbă mi-a lăsat lângă geam dragostea. A venit promoroaca și gerul, totul parcă a încremenit. Peste lume își scutură cerul, fulgi vesel la ceas de iubit. Dansăm prin neaua curată, valsul nostru încă o dată. Dansăm și chiar nu ne pasă nici de lumea mirată de acasă. Dansăm prin neaua curată, valsul nostru încă o dată. Dansăm și chiar nu ne pasă, of, viața e atât de frumoasă. Măsăruți și mi-e bine, tu ești iarna din inima mea. Bradul vieții trăiește prin tine, ai venit pe pământ ca o stea. Mi-ai topit cu iubire zăpada, ce mi-a nins liniștit peste păr. Peste casă ce albă e o gradă, nu-i zăpadă, doar flori, flori de măr. Dansăm prin neaua curată, valsul nostru încă o dată. Dansăm și chiar nu ne pasă nici de lumea mirată de acasă. Dansăm prin neaua curată, valsul nostru încă o dată. Dansăm prin neaua cea deasă, of, viața e atât de frumoasă. Dansăm prin neaua curată, valsul nostru încă o dată. Dansăm și chiar nu ne pasă, of, viața e atât de frumoasă. Leacă-n lumea largă tinerii români, pentru că la ei acasă-i satul fără câini. Și la fel ca alții a plecat și-al meu, eu cu sufletul de mamă simt că mi-e de greu. Trece și Crăciunul, Paștele a trecut, cum miroase în casa la mei pâinea de demult. Mă gândesc acasă și-mi vine să zbor peste munți și peste ape de atâta dor. Lumea ne desparte și ne adună iar, valurile vieții noastre nu mai au hotar. Ai plecat, copile, tot printre străini,
ce amare pâinea mamă printre mărăcini. Lumea mea ne sparte și ne adună iar, de aș avea ce face acasă n-ar fi în zadar. Nu-ți pierde speranța, poate că-ntr-o zi împreună alte vremuri sigur vom trăi. Și e pătimaș chipul mamei sfânt prin fotografii, îl sărut și îl mângâi în fiecare zi. Mama și copilul sunt legați pe veci, despărțirea asta sunt mai cum să o deslegi. Oriunde prin lume tu vei colinda, să nu uiți că mama acasă te va aștepta. Lumea ne desparte și ne adună iar, valurile vieții noastre nu mai au hotar. Ai plecat cu mine tot printre străini, ce amare pâinea mamă printre mărăcini. Lumea mea ne sparte și ne adună iar, de aș avea ce faci acasă n-ar fi în zadar. Nu-ți pierde speranța, poate că într-o zi împreună alte vremuri sigur vom trăi. Am revenit în direct, stimați telespectatori, în minutele următoare. Haideți să aflăm ce ne spun cele 12 zodii pentru ziua de mâine, 18 decembrie. Și luăm fiecare zodie în parte, să vedem, o fi bine, o fi rău, dar cu siguranță îmi doresc să fie numai și numai de bine. Berbec, începeți o serie de schimbări în cămin. Vă sfătuim să țineți cont și de părerile partenerului de viață. Puteți să vă faceți planuri de viitor. Nu începeți mai multe treburi deodată, pentru că s-ar putea să nu terminați niciuna. Mâine după amiază primiți un cadou care vă impresionează. Taur, doriți foarte mult să faceți schimbări în casă și reușiți să faceți rost de banii necesari. Vă recomandăm să mergeți la cumpărături împreună cu partenerul de viață. Hotărâți-vă împreună ce să cumpărați în aceste sărbători de iarnă. Gemeni, s-ar putea să primiți un cadou consistent pentru casă. Aveți o zi foarte aglomerată, dar și satisfacția va fi pe măsură. Mâine după amiază stați acasă împreună cu câțiva prieteni care v-au dat o mână de ajutor în trecut. Rac, mâine dimineață sunteți hotărât să terminați o serie de modificări începute în căminul dumneavoastră. Vă ajută cu bani o persoană mai în vârstă din familie, dar vă încarcă din punct de vedere emoțional. Vă sfătuim să faceți tot posibilul pentru a evita o ceartă. Spre seară, o rudă îndepărtată vă dă niște vești nu tocmai plăcute. Leu, sunteți preocupat de problemele legate de cămin. Aveți ocazia să cumpărați o casă nouă sau să faceți schimbul de locuință. Partenerul de viață este de acord cu inițiativele dumneavoastră. Vă sfătuim să evitați speculațiile. Bazați-vă pe intuiție. Fecioară, primiți o sumă importantă și reușiți să vă puneți în practică planurile de a face schimbări în căminul dumneavoastră. Puteți să începeți lucrări de reparație sau să zugrăviți. Evitați o ceartă cu partenerul de viață din cauza cheltuielilor pe care le aveți de făcut. Balanță. Ar fi bine să amânați întâlnirile de afaceri pentru că nu vă aflați într-un moment foarte bun. Vă recomandăm să nu luați decizii importante. Ar fi bine să nu vă grăbiți, ar fi bine să vă găsiți mai mult timp pentru problemele de familie. Seara faceți planuri pentru călătorie împreună cu partenerul de viață. Ar fi cazul să vă odihniți mai mult. Scorpion, vă concentrați asupra familiei
și a căminului dumneavoastră. Doriți să cumpărați un obiect de valoare pentru casă. S-ar putea ca o rudă apropiată să vă dea un sfat bun și să economisiți și banii necesari. Nu luați nicio hotărâre fără să vă consultați și cu partenerul de viață. Săgetător, dacă intenționați să faceți schimbări în casă, acum este momentul. Vă puteți baza pe ajutorul rudelor și a prietenilor dumneavoastră. Este o zi bună pentru mutat mobila și chiar pentru reparații sau zugrăvit. Sfaturile unei femei ar putea declanșa un scandal cu partenerul dumneavoastră de viață. Vă sfătuim să fiți prudent și să vă păstrați calmul. Capricorn, chiar dacă aveți multe probleme de rezolvat, vă recomandăm să nu vă neglijați sănătatea. Găsiți-vă timp și pentru odihnă. Reușiți să faceți schimbări în cămin care vă vor îmbunătăți mult viața dumneavoastră sentimentală. Sunteți tentați să cheltuiți o sumă prea mare de bani în această perioadă și nu este deloc bine. Vă sfătuim să fiți prudent pentru că nu este un moment favorabil investițiilor și mai ales în cuceririlor. Vărsător, dacă puteți să plecați într-o excursie cu partenerul de viață, vă recomandăm să nu ezitați. O ieșire în mijlocul naturii vă poate apropia și mai mult. Aveți idei originale, apreciate de cei din anturajul dumneavoastră, dar vă sfătuim să țineți cont și de părerile unor persoane din familia dumneavoastră. Nu vă implicați în activități foarte importante. Și zodia Pești, traversați o perioadă favorabilă relațiilor sentimentale și investițiilor cu privire la cămin. Dimineața aflați că trebuie să plecați într-o delegație. Nu ar trebui să regretați. Astfel, aveți mai mult timp pentru problemele casei. Spre seară, mergeți într-o vizită la prieteni. Ei bine, doamnelor și domnilor, acestea au fost cele 12 zodii pentru ziua de mâine, 18 decembrie. Atenție la sănătate și mai ales la investițiile care se fac în această perioadă în căminul dumneavoastră. Dacă sunteți născut într-o frumoasă zi de iarnă, noi cei de aici de la TV Sud-Est vă spunem să vă bucurați de toți cei dragi, sănătatea că e mai bună decât toate și de ce nu, bani în pungă să aveți. Iar în ceea ce urmează avem și un cadou muzical de la Matind la Pascal Cojocărița, Doamne, fii cu mine bun. Să rămâne. Doamne, fii cu mine bun. Astăzi vine Moș Crăciun. Toți copiii au jucărele, eu mă uit cu jint la ele, căci eu n-am și n-am cui spune. Moș Crăciune, tata-i mort acolo-n rai și măicuța-i la spital. E târziu și frig în casă, seara de Crăciun se lasă. Iar durerea mă răpune. Că-i vrea să-mi dai și mie, Moș Crăciun, o jucărie, să-mi aduci un cal din lemn și un pistol de dat la semn și o trompetă să răsune. Să-mi aduci un coif și o pușcă, uniformă cu vipușcă,
să mă îmbrac ca la paradă, ca tăicuțul meu să vadă și din cer să se răzbune. Și din cer să se răzbune Moș Crăciune. Frumoasă piesă de la Matilda Pascal Cojocărița, Doamne, fii cu mine bun. Cu siguranță Dumnezeu are grijă de fiecare dintre noi și noi trebuie să fim buni cu semenii noștri, mai ales că se apropie sărbătorile și totdeauna toți cei dragi trebuie să fie la masa sufletului nostru. Mergem mai departe, stimați telespectatori, și vă ofer acum pastila de sănătate. În această perioadă de iarnă, frigul, umezala excesivă ne dau dureri osoase, durerile reumatice. E bine, am pentru dumneavoastră la pastila de sănătate despre fricul și durerile osoase. Ne vorbește despre toate acestea medicul Felicia Vasile, directorul medical al Spitalului Municipal din Râmnicu-Sărat. Dumneavoastră nu vă rămâne decât să rămâneți acolo. Ne întoarcem fix în ora 17 cu dedicații muzicale. 0734241444 mesajele dumneavoastră și puteți intra și în direct apelând 0338568568. Urmărim acum pastila de sănătate, vizionare plăcută și rămâneți alături de noi. Doamna doctor, frigul și durerile osoase. În această perioadă foarte mulți dintre noi ne plângem de acele dureri osoase. Despre ce este vorba mai exact? Da, vremea nefavorabilă, temperaturile scăzute, precipitațiile duc la apariția durerilor de tip osteoarticular, dureri reumatismale. Din păcate, durerile se resimt nu numai la persoane vârstnice sau la persoanele de o anumită vârstă, și tinerii au început să aibă astfel de acuze. E adevărat că durerile sunt de mai mare intensitate și predispoziția pentru apariția acestor dureri este mai ales la persoanele meteorosensibile, dar, cum v-am spus, nu sunt de neglijat nici tinerii care se plâng în ultimul timp de dureri de tip osteoarticular. Dacă mai există și artroze deja instalate, dacă mai există și osteoporoza, atunci durerile sunt și de mai mare intensitate și mai greu și ne împietează asupra calității vieții. Cum să facem în această perioadă? Probabil că pacienții cunoscuți cu afecțiuni cronice de tip osteoarticular au tratament specific și pe lângă tratamentul osteoporozei și al artrozei, tratament de fond, recurg la tot felul de medicamente antiinflamatorii și antialgice. Întotdeauna medicația antiinflamatorie și antialgică trebuie să se însoțească de protectoare gastrice ca să ne punem la adăpost de efectele secundare și reacțiile adverse. Bineînțeles, trebuie să avem o îmbrăcăminte și încălțăminte adecvată și să evităm cât mai mult expunerea. Ursarească cu fișori se joacă în sărbători și scaur șălați în spate cu cojoașe linturnate. Hai, hai, calcărar și apasat și oțel urducat le-a ganat și pe hodină ca ursul rădășină. Calcărar și apasat și oțel urducat le-a ganat și pe hodină ca ursul rădășină. Fișori mândri și de frunte e ca și-o venit de pe munte, uitați la pașul pe saltate. Hop, șa,
ca urșul la muricoape. Așa, așa. Toader, Gheorghe și Mitruț, Vladimir și Costanuț, prinși la urs arrasc în joc, tremură pe sub cojoc. Hoi, hoi, mândru joc, mândri flacăi, s-o ales din șapte voi, sub iedudui pământul, când în joc se prind ca vântul. Mândru joc, mândri flacăi, s-o ales din șapte voi, sub iedudui pământul, când în joc se prind ca vântul. Calcărar și apăsat, hop-șa, barbatește talpa, bate-mă, zici că-s urș și nu fișor. Hop-șa, cum pas ajung la nori. De-atâta hurducat și paretele o crapat, paretele de la casă, că pământul jos să lasă. Hai, hai, voi flacăi va mai proptiți, mai șudeți și vă șinstiți, adăleli un poloboc și un berbe și frip la foc. Voi flacăi va mai proptiți, mai șudeți și vă șinstiți, adăleli un poloboc și un berbe și frip la foc. În muiet precus la mină, pe casă și carnea bună, un panat cu usturoi, hop-șa, și stropchet cu vin de soi. Ies voinici pe rând din joc și se duc la poloboc și beau vinul cu cohița și își dragostesc mândruța. Hăi, hăi, din berbec rup carnea bună, precum urși oi la stână, bre aiștea surși curați, ori flacăi adivărați. Din berbec rup carnea bună, precum urși oi la stână, bre aiștea surși curați, ori flacăi adivărați. Bre nu surși când ne-ar hali, dintr-o înghițătură trei, desfișor de mamă bună și când joacă-ți își cătună mă. Așa, când s-o vreți să hodinesc, cu holergă să șestesc, dacă-i fric să nu îngheață, dacă-i calță să ras feță. Bogăția nu stă-n bani, stână-i frumusiția. Tinerețe dulce, tinerețe, plină ești de frumusețe. Tu ai tinerețe, ani duci, măi, dar prea repede te duci. Tinerețe dulce, tinerețe, plină ești de frumusețe. Tu ai tinerețe, ani dulci, măi, dar prea repede te duci. Iubește și te petrece, când ceva-n cavalul trece. Tinerețe dulce, tinerețe, plină ești de frumusețe. Tu ai tinerețe, ani duci, măi, dar prea repede te duci. Tinerețe dulce, tinerețe,
tinerețe, plină ești de frumusețe. Tu ai tinerețe, ani dulci, măi, dar prea repede te duci. Vezi lumea asta mare, câtă frumusețe iară. Tinerețe dulce, tinerețe, plină ești de frumusețe. Tu ai tinerețe, ani dulci, măi, dar prea repede te duci. Tinerețe dulce, tinerețe, plină ești de frumusețe. Tu ai tinerețe, ani dulci, măi, dar prea repede te duci. Plină ești de frumusețe. Tu ai tinerețe, ani dulci, măi, dar prea repede te duci. Tinerețe dulce, tinerețe, plină ești de frumusețe. Tu ai tinerețe, ani dulci, măi, dar prea repede te duci. Așteaptă sărbătorile de iarnă nerăbdători să primească multe cadouri, jucării, dulciuri, dar mai mult decât atât, vor să-l vadă pe Moș Crăciun. Galeria Mall îl aduce pe Moș Crăciun mai aproape de tine. Primești o cană cadou pentru cumpărături făcute din orice magazin. Scanează codul și Moș Crăciun îți face o urare direct pe telefonul tău. Știu că eu pot să îndeplinesc dorințe. Tot ce ai de făcut e să crezi. Galeria Mall. Moș Crăciun e aici. Get it on.
La restaurant Eden vă servim cu produse naturale și proaspete, atent alese, iar pentru a demonstra priceperea bucătarilor noștri, v-am preparat carpaccio de vită homemade și file de doradă cu morcovei și broccoli în crustă de fulgi de migdale. La restaurant Eden aveți de unde alege. Vă așteptăm să vă relaxați la hotel, să beți o cafea, să mâncați o pizza la terasă sau să treceți pragul restaurantului nostru, așa cum a făcut-o Alteța sa regală, Principele Nicolae al României și Majestatea sa regală, Regele Mihai. Detalii și comenzi la telefon 0238 562020. Ai probleme cu calculatorul și nu știi cum să le rezolvi fără prea multe bătăi de cap? Nicio grijă, ConService RL este aici pentru tine. Oferim reparații pentru laptopuri, calculatoare, imprimante și copiatoare. Ți s-a întâmplat să ai calculatorul virusat sau să pierzi date de pe un hard? Fiți liniștiți, ConService RL are soluțiile la îndemână. Putem devirusa și recupera date de pe calculatoarele dumneavoastră. Și încă ceva, oferim spre vânzare consumabile pentru imprimante și copiatoare. Reîncărcăm cartușe imprimante și copiatoare. Nu mai pierdeți timpul! Veniți la sediul nostru din municipiul Buzău, din strada Patriei, bloc 2B, apartamentul 1, sau sunați-ne la 0238-446-972. ConService RL, specialistul tău în IT. O familie pierde aproximativ 430 de ore pe an pentru aprovizionarea cu apă, mărind riscul de îmbolnăvire, iar prin deversarea apei folosite poate polua o suprafață de 200 metri pătrați. Compania de apă, prin programul Extinderea și Reabilitarea Infrastructurii de Apă și Apă Uzată în județul Buzău, a adus apă sigură pentru locuitorii județului Buzău. Apa uzată este redată naturii curată și pregătită pentru un nou ciclu. Compania de apă Buzău, pentru că apa schimbă totul. Programul Extinderea și Reabilitarea Infrastructurii de apă și apă uzată în județul Buzău, proiect cofinanțat din fondul de coeziune. La început a fost livadă cu fructe proaspete, apoi a urmat brandul produselor de patiserie și cofetărie Corina Cafe. Tot ce se prepară în laboratoarele din Râmnicu Sărat conține fructe culese proaspăt din livada proprie. Corina Cafe vă oferă produse de patiserie și cofetărie, mâncăruri gătite, pizza și diverse sortimente de înghețată. Relații și comenzi la telefon 0238-566-390. Fotbal total în rețeaua digitală TV Sat. Noul sezon al ligii întâi de fotbal din România. Îl poți vedea acum în rețeaua digitală TV Sat. Prinde și tu un loc în tribuna oficială sunând acum la 0238-569-898 sau 0338-568-000. Fii suporter adevărat doar cu TV Sat. Cinema Dacia Buzău a depășit bariera timpului și a pășit în era 3D. Trăiește și tu schimbarea alături de noi. Alege să fii în pas cu noua era tehnologiei, alături de cinematografele din întreaga lume, chiar la tine acasă în Buzău. Descoperă cum e să trăiești bucuria, suspansul și adrenalina la cote maxime. Mergi pe mâna Cinema Dacia Buzău. Am revenit în direct. În acest moment, liniile telefonice vă sunt deschise pentru mesaje și dedicații muzicale. 0338 568 568 vă stă la dispoziție. Așteptăm să ne sunați, să vedem de unde sunteți și ce mai faceți. Alo, sărut mâna! Alo, bună seara, domnul Daniel, Soralcă, din Comuna Ferii. Bună, Raluca, te rog tare mult, îndepărtează-te de televizor. Ce faci, domnul Daniel? Foarte bine, Raluca, tu ce faci? Ce să fac? Mă uitam la dumneavoastră, cu mare drag. Mulțumesc tare mult pentru fidelitatea cu care ne urmărești. Da. Te ascult. Aș vrea să dau și eu o dedicație, dacă se poate. Cum să nu? Pentru fratele meu, Cătălin, care se cade în Spania. Uite, uite, Raluca, ce fac pe aici. Colegul meu, Dan Soreanu, se ține iar de glume, așa, în direct. Nu-i nimic, îl taxez. Îl salut și pe Dan Soreanu, prietul dumneavoastră. Mulțumim tare mult. Și aș vrea să dau dedicație pentru fratele meu Cătălin, care a plecat în Spania, pentru mama mea, da, fratele meu, frații, da, mei, nepoții mei și în special pentru dumneavoastră. Mulțumesc tare mult, mulțumesc. Și pentru toți cei care mă cunosc. Ai mulți cei care te cunosc? Da, da, foarte mulți. Foarte mulți. Atunci e bine, Raluca, ai persoane... Spune-mi, te rog frumos, nu am înțeles, tu de unde ne urmărești? Din Comuna Ferești, de Vaslui. De la Vaslui.
Cum e vremea la Vaslui? E urât, e ananis, e glod. Da. Dar important este că e bine. Raluca, nu-i frumos să te întreb, dar ce vârstă ai? 16 ani. 16 ani. Ați tăiat porcul? Încă nu. Încă nu. Și când îl tai? Nu știu, mama zice. Mama știe. Știi de ce te întreb? Pentru că în câteva momente avem o piesă de la Nicu Paleru, Azi scot porcul din coteț. Da, dar aș vrea și melodia, dacă se poate, prin străinătate, cu nemuritorii. Nemuritorii, cu străinătate. Gata, am notat. Eu am notat și piesa. Gata, Raluca, se notează. Și ce să spun, vizionare plăcută și să rămâi alături de noi, bine? Vă mulțumesc, sărbători fericite! Mulțumesc la fel, Raluca, toate bune, numai bine! La revedere! La revedere! Ei bine, avem mesaje. La mulți ani, nepoțelului meu, Denis Socoleanu, din Fetești, a venit acest mesaj. Bună seara! Alo, sărut mâna! Bună seara, domnul Daniel! Bună chef de vorbă! Chef de vorbă, Aurelia! Aș vrea să fac și niște dedicații. Te ascult. Pentru mine, primul rând. E ziua ta astăzi? Nu, la mine e ziua mea în vară, pe 23 iulie. Raluca, doamne, mă gândeam. Aurelia, spune-mi, te rog frumos, dacă ai tăiat porcul. Nu l-am tăiat. Dar ai porc? Da. Mare, mic? Mare! Cam câte kilograme are? 160. Aoleu, dar ce ai făcut? Doamne, Aurelia, l-ai umflat cu... Am mâncat. Am mâncat, asta este. Și tu te pricepi să faci ceea ce se face acolo, din preparate? Cât de cât. Dar mai mult se ocupă tatăl meu. Tata? Da. Când tu ar trebui să te ocupi, Aurelia, și mai spun că te măriți. Păi nu la tranșată cu porcul, nu mă pricep, dar la tobă, da. Ha, faci tobă, e bine, bine, Aurelia. Important este că te ții acolo să înveți, pentru că totul se învață, nimeni nu s-a născut învățat. Corect. Dar nu ai vrea să te ajute colegul Dan Soreanu? Da, și s-ar putea să iau căciulița. Căciulița? Să știi că el astăzi a făcut cadou pe aici căciulițe. Vreau și eu. Vrei și tu căciuliță? Da. Ai auzit, colegule? Dă-te bine pe lângă Aurelia, ea o să-ți dea carne de porc și tu o să-i dai căciuliță. Aurelia, îți spun că el locuiește la bloc și nu are porc. Nu-i nimic, și persoanele care sunt la bloc, și cumpăr. Gata. Colegule, ți-a spus Aurelia, cumperi porc. Cumperi carne de porc în sărbătorile acestea. Hai, Aurelia, acum să trecem și la dedicații. Pentru dumneavoastră. Mulțumesc tare mult. Pentru echipă. Da. Pentru mama dumneavoastră, pentru fratele dumneavoastră, multă sănătate. Mulțumesc. Pentru domnul Dan Soreanu, familia dânsului, multă sănătate. Da. Îi urăm un drum bun la familie, la soție. Pleacă el în Germania, nu? Familia acolo, în Germania, el pleacă. Păi da, el pleacă la familia lui. Așa. Pentru mama Gina, da. Sănătate. Pentru doamna Mariana din Portugalia, da. Sănătate. Pentru domnul Gicuță, rava lui. Da. Și în primul rând pentru tatele meu, pentru cunata mea, cunatul, sora mea, mama mea, da. Tatăl meu. Și în primul rând, cel mai bun prieten vecin pentru anul acesta, Dorin. Așa. Îi urez un an fericit. Nu da. Știu dacă... El lucrează la București, nu știu dacă o să-l văd. Te aude acum ceea ce spui tu? Nu știu. Nu știi? Îl aveți la prietenii pe Facebook.
La câți prieteni am pe Facebook, Aurelia, în acest moment chiar mă uitam, am Facebook-ul deschis, am ajuns la cam, stai așa puțin, 4506 prieteni. Mare. Așa. Spune-mi, te rog frumos, unde pleci de sărbători? Acasă. Acasă. Să te uiți la TV Sud-Est, bine? Da. Și bănuiesc că tu vrei în acest moment și Camelia Balmău stă Murgul Egal la gard. Da, sau Steliana Stima, am crescut pe lângă mine. Ok. Gata, Aurelia, am și noi. Rog pe domnul, rog în intermediul nostru, pe domnul Dasă de Anu, să-mi dați mie melodia cu Mariana stă Murgul Egal la gard. Camelia Balmău, stă Murgul Egal la gard. Bine, o să-ți difuzeze colegul piesa, să vedem. Tu te-ai pus bine cu Dan Soreanu. Asta este. Vorbesc eu cu Moș Crăciun să nu... Gata, am înțeles. Am înțeles, mulțumesc. Și dânsul la fel. Am înțeles. Bine, Aurelia, seară frumoasă, te pup, la revedere, vorbim. Și eu vă pup, la revedere. Un mesaj, bună seara, mă numesc Neagu Andreea și sunt din județul Galați, comuna Cudalbi și vreau să dau o dedicație muzicală soțului meu Nicolae, fetițele mele Cosmina, băieților mei Mihăiță și George, surorile mele Ionica și nepotului meu Titi Ionuț, cu ocazia sărbătorilor de iarnă și un nou fericit și precum și tradiționalul la mulți ani. Vă mulțumesc pentru înțelegere, o seară bună, vă doresc la toată echipa. Alo, sărut mâna. Bună seara, domnul Dali. Bună seara. Sunt Munțelean Floara de la Sălmașului, județul Sălaj. Doamna Floara de la Sălaj, bine ați venit la noi. Da. Bine v-am găsit. Ce faceți, doamnă? Da, pe aici fac niște mieți de nucă. Aveți chef de muncă. Ați tăiat porcul? De pe hârtie. Pe hârtie. Aoleu, da. Mi-ați spus că anul acesta sunteți bolnăvioare și nu consumați carne de porc, nu? Nu deloc. E bine așa. Aveți grijă de sănătate, pentru că sănătatea este foarte importantă. Da. V-am sunat că am o fată, una pobă, care e aici lângă mine aproape. Da. Și ieri, că data de așa, au făcut 40 de ani. La mulți ani să fie sănătos. Și mama e Flora și cu frățiorul care mai avem acasă, îi dorim multă, multă sănătate, putere de muncă și să-i împlinească Dumnezeu să-i gândurile bune. Doamne ajută, gânduri bune să aibă. Gânduri bune numai să aibă. Și 40 de ani, mama... Vedeți dumneavoastră... Am înțeles, îi dorește sănătate, putere de muncă și... Ce contează în aceste vremuri? Nu averea, ci sănătatea, pentru că asta este cea mai importantă. Da. Alte dedicații mai aveți, doamna? Îmi pare rău, nu aveți semnal la telefonul mobil, doamna Floara. Patru copii aici. Da? Doamna, acum am auzit? Acum vă aud. Mergeți într-o arie de acoperire a telefonului dumneavoastră mobil. Acum îmi pare tare rău, se întrerupe semnalul dumneavoastră. Dacă ne auziți, doamna Floara, îmi pare tare rău, semnalul se pierde, nu-i nimic, mergem mai departe cu alte mesaje. Salut, sunt Ionuț Grama din Brătilești și aș dori și o melodie cu Steliana Sima, ce v-am spus, cu Steliana Sima, pentru mama mea, cea bună, pe care o iubesc foarte mult și eu și surorile mele și tatălui meu, mulțumesc. Alo? Da, eu vă aud, domnul Dani. Doamna Floara, s-a întrerupt la dumneavoastră. Rămâneți acolo, nu vă mișcați. Se pierde din semnalul dumneavoastră mobil la telefon. Am înțeles. Vreau să-i spui că cei patru copii al ei să-i aducă fericire, care fac doi băieți și două fete. Da. Alexandru, Dani, Cătălina și Daria. Da. Bunica lor și cu nepotul meu le doresc multă, multă sănătate la întreaga familie și la tatu, să se tată pe Spania. Am înțeles. Și aș vrea o melodie pentru fiica mea, trei măicuțe pe tine. Aurelian Preda? Da. Că la fiica mea, la Lupita, îi place foarte mult azi, Aurelian Preda, cântecile lui. Urmează în partea a doua a emisiunii și piesa cu Aurelian Preda. O aveam aici în playlistul nostru din această seară. Da.
Eu vă doresc multă, multă sănătate la întreaga echipă. Mulțumim. Și sărbători fericite. Dumnezeu să vă dea sănătate și bucurii multe, multe. Doamne ajută, doamna Flora, și dumneavoastră sărbători frumoase, liniștite și să vă bucurați în 2015 de toți cei dragi sufletului dumneavoastră. Aș vrea să mă bucur, dar nu știu, sănătatea asta mă cam pleacă la pământ. Trebuie să fiți așa dreaptă și dacă tot ne-a sunat, pe lângă piesa cu Aurelian Preda, Strig măicuță către cer, v-am pregătit o piesă de la Nicușor Iordan, De-aș trăi ca bradul munte. Da. Bine, mulțumesc tare mult de telefon. Eu vă mulțumesc și vă mai doresc încă o dată sărbătorul fericite la întreaga echipa. Doamne ajută, doamne ajută, numai bine, la revedere, toate cele bune. Bună seara, domnul Daniel, aș dori și eu o melodie cu nemuritorii pentru mama mea din partea mea, Crăciun Iulian. Bună seara, mă numesc Marian și aș vrea o melodie cu Enceanu. Vino omule, stai cu mine omule să-ți cânt, se numește piesa. Alo, sărut mâna. Bună seara, domnul Daniel! Sărbuna, doamna Mariana! Gând bun din România pentru dumneavoastră în Portugalia! Și eu de aici vă transmit tot binele din lume, de aici din Portugalia vă trimit un soare extraordinar. Eu deschid România. Așa, am deschis brațele să primesc soarele dumneavoastră, așa să-l țin aici. Bine, domnul Daniel! În primul rând vreau să dau și eu niște dedicații, dacă se poate. Cu mare drag! Că mâine nu sunt acasă, sunt la serviciu toată ziua și nu vă prind. Poate sâmbătă sunteți în direct, nu știu. Sunt sâmbătă, la weekend cu tine, luni da. Și marți, chef de vorbă, iar da. Miercuri, în ziua de ajun, ei bine, da. O ediție de 2 ore aici. Și l-aștept și eu pe Moș Crăciun. Dacă este ziua de ajun, îl aștept pe Moș Crăciun. L-avem pe Moș Crăciun aici. Avem o promisiune că Moș Crăciun va sosi la noi. Înseamnă că și eu și colegii mei am fost tare cu minți. Tare cu minți, cu ghilimele de rigoare. Foarte, foarte cu minți. Domnul Daniel, în primul rând, să fie pentru dumneavoastră. Mulțumesc tare mult. Familiei dumneavoastră le urez un Crăciun fericit și tot binele din lume, fratelui dumneavoastră. Îi mulțumesc domnișoarei sau doamnei Aurelia că mi-au zis numele. Îi mulțumesc din suflet pentru dedicație. Da. Îi doresc un Crăciun fericit alături de familia dumneiei și tot ce își dorește în viață. Nu o cunosc, dar mi se pare o persoană deosebită, după cum vorbește, e prima dată când o aud în direct. Pentru că de multe ori eu nu sunt acasă și nu prea o aud. Rar când sunt acasă o aud. Să fie și pentru mama Gina. Îi doresc un Crăciun fericit și multă, multă sănătate alături de cei dragi dumnei ei. Pentru doamna Elena Nedelcu și domnul Alexandru, îi doresc un Crăciun fericit și tot binele din lume. Sunt niște oameni deosebiți, care un suflet foarte, foarte mare. Se cunoaște omul după cum vorbește și felul cum să vă spun eu, sufletul. Și casa, o femeie caldă, cu multă, doamna multă doamna Mariana, în acest moment, Alexandru vă mulțumește foarte mult, vă îmbrățișează cu drag. Haideți că m-am și emoționat și vă urează și el sărbători frumoase și liniștite alături mulțumesc de familia dumneavoastră. Mulțumesc din suflet, domnul Daniel. Să fie pentru soțul meu. Domnul Florin. Copiii mei, mami dorește multă, multă sănătate și să ajute Dumnezeu la nora mea să ducă sarcina până la bun sfârșit. Doamne ajută. Să nu mai aibă probleme ca tura trecută. Îi doresc tot binele din lume acolo în Suedia. Mami de aici din Portugalia le transmite prin intermediul dumneavoastră un Crăciun fericit și tot ce îți dorește. În final eu vorbesc cu ei la telefon, dar prin ei te vestudesc acolo. În Suedia? Da. Ei bine, le facem cu mâna gând bun de aici din România. Mulțumesc, mulțumesc. Pentru că au și ei boxă din România, de la Focusat. Da. Pentru părinții mei, surorilor mele. Pentru toți care mă cunosc. Le doresc tot binele din lume și un Crăciun fericit și Dumnezeu să le ajute. Și să fie mai bun. Și... cum să vă spun, să fie mai bine în țara asta, poate la anul viitor voi veni și eu în țară, nu știu. Noi vă așteptăm cu drag și chiar mi-ar face... Ați dori?
Aș dori, dacă se poate, pentru domnul Daniel, domnul Dan Soreanu și echipa dumneavoastră de la TV Sud-Est, le doresc tuturor din suflet un Crăciun fericit și toate cele bune, și la domnul Dan Soreanu îi doresc un drum bun când el va pleca în Germania la familia dumnealui, un Crăciun fericit și toate cele bune. Și aș dori o melodie cu Elena Niclăuș, un colind. Niclăuș. Dacă se poate, dacă se poate. Am notat și Elena Niclăuș. Am notat și Elena Niclăuș. O să încercăm până la finalul emisiunii. Eu vă spun doar atât, toate cele bune. Vă așteptăm și sâmbătă. Vă mulțumesc din suflet, domnul Daniel, și să aveți tot binele din lume și un Crăciun fericit și toate cele bune. Mulțumesc încă o dată. Doamne ajută, Doamne ajută. Numai bine, la revedere, sănătate multă. Ne oprim deocamdată aici cu telefoanele. Am câteva mesaje de la dumneavoastră. Bună, mă numesc Bună, mă numesc Sandu Ionuț Iulian și vă urez un călduros la mulți ani. Vreau melodia cu Fuiego, O casa părintească nu se vinde. Un alt mesaj. Bună, aș vrea să dau o dedicație pentru mama mea Cristian Maria din Bilca și aș vrea un colind cu Fuiego. Vă mulțumesc tare mult. Mai departe. Bună, mă numesc Lucian. Aș dori și eu o dedicație pentru șeful meu Teo Condor și pentru toți prietenii mei, melodia Pușca și Cureaua Lată. Mai departe, un alt mesaj. Bună, sunt Ionuț din Botoșan și vreau o dedicație cu Nicușor Iordan pentru mama și vă rog dați numărul meu fetelor interesate. Vreau să-mi găsesc jumătatea. Am 30 de ani. Ei bine, Nicușor, Ionuț, pardon, din Costești, așa, singur și neliniștit. Așteaptă așa o crăciuniță de sărbători, nu-i așa? Vedem. Din păcate, noi nu putem să dăm pe post numerele de telefon, doar în cazuri extreme, pentru că spun cazuri extreme, telespectatori care uneori au vorbit urât în mesajele acestea. Mare păcat, nu-i nimic, noi cei care au expediat astfel de mesaje au fost blocați și nu ne mai pot da mesaje aici la noi la TV Sud-Est. Mai departe, un alt mesaj. Bună seara, mă numesc Gigel din Vișan și vreau o melodie cu Carmen Ienci pentru băiatul meu și bunica mea. E bine, dragă Gigel, mi-aș fi dorit tare mult să știu cum se numește fiul, bunica. Așteptăm repede un alt mesaj aici. Cred că pe 10 decembrie avem un mesaj aici pentru părinții mei, fiul meu Laurențiu și pentru soția mea și pentru toți cei care mă cunosc. Vedeți? Noi păstrăm orice mesaj venit de la dumneavoastră. În 10 decembrie a fost expediat un mesaj. Bună seara, mă numesc Marian și aș dori o melodie cu Enceanu. Stai cu mine, omule, să-ți cânt. Un alt mesaj. Bună seara, domnul Daniel, cu respect, de la Ghiță din Râmnicu Sărat. Aș dori muzică de colin pentru toată echipa TV Sud-Est, pentru toți din Râmnicu Sărat. La mulți ani! Mulțumim tare mult! Și un ultim mesaj sosit până la această oră. Bună, domnul Daniel, mă numesc Vlăduț și aș vrea să dau o dedicație pentru toți cei din Boroia, pentru prietenul meu, Lucian. E bine, stimați telespectatori, deocamdată ne oprim aici. V-am pregătit 3 piese. Nicu Paleru, Azi scot porcul din coteț. Mai departe, Nicușor Iordan, De-aș trăi ca Bradul Munte, iar Ninel Stângaciu are o sârbă de joc, așa, o sârbă muntenească. Toate aceste piese să fie pentru dumneavoastră o seară frumoasă și de ce nu să petreceți și noi ne întoarcem după și un scurt un moment de promo și publicitate. Să nu plecați nicăieri, să rămâneți cu ochii pe TV Sud-Est.
flori mărunte. Foaie verde, flori mărunte, de-aș trăi ca bradul munte, n-aș avea supărări multe. Dar trăiesc ca plopă în vale, of, of, a și dor și supărare. Mult-mi plânge inima, mă, măicuță de dumneata și de taica-l meu bătrân, de toți frații mei ai buni, mă. De-ale mele surioare, of, of, șterg acum lacrimi amare. Bine mai nerea acasă, toți copilași și la masă, dar acum sunt vai de mine, singur pe drumuri străine. Fără voi alăturea mai, of, of, grea mai este viața mea. Acum sunt ca plopul vale, și dor și supărare. Oh,
Cu eleganță și confort îți facem locuința unică. Fie că îl alegi de la noi, fie că ți-l creezi tu și apoi noi îi dăm viață, mobilierul de la Copa Mobilii își îndeplinește misiunea. Casa ta este acasă la tine. Suntem responsabili de calitatea comenzilor tale. Vino în localitatea Oreavu, numărul 599 din comuna Valea Râmnicului, județul Buzău și convinge-te că suntem ceea ce cauți. Ne poți suna înainte la numerele de telefon 0760653663 sau 0763657763. Îți amintești de prima ta jucărie primită de Crăciun? Sunt zeci de copii la care moșul nu ajunge niciodată. Învață să dăruiești, vino alături de noi și donează o jucărie pentru copiii fără copilărie. Fii chiar tu moș Crăciun și un copil o să-și amintească peste ani de prima lui jucărie primită în dar de Crăciun. Fii chiar tu moș Crăciun și un copil o să zâmbească. Învață să dăruiești. O campanie a grupului Media TV Sat. Complex turistic situat într-o locație de poveste pe marul lacului de acumulare Siriu, la jumătatea distanței dintre Buzău și Brașov, mergând pe frumoasa Valea Buzăului, beneficiază de o suprafață de peste 12 hectare, fânețe bogate și păduri de faci și pini seculari, străbătute de numeroase izvoare. Complexul deține mai multe posibilități de cazare, precum și multe altele. Bazin cu păstrăv pentru pescuit sportiv, pescuit sportiv pe lacul de acumulare, camping amenajat, sală de jocuri, menajerie cu fazani, păuni, bibilici, căprioare, iepuri și vaci cu lapte. Lăsând imaginile să vorbească în locul nostru, vă așteptăm cu drag să vă bucurați de natura virgină, liniștea deplină și bucatele pregătite ca la bunica. Accesați www.izvorulbucuriei.ro sau la telefon 0724 320 042 sau 0238 717 191. Amintește-ți de cei dragi și surprinde-i cu un cadou personalizat cu poză și textul dorit de tine. Prețuiește-ți familia, prietenii sau colegii și fă-le bucurii oferindu-le cadouri cât mai des, nu doar de sărbători. Noi îți oferim soluția unui cadou personalizat cu fotografie mai mult sau mai puțin trăznită sau cu un text mai mult haios și mai puțin serios. Magazinul Smile Photo din Aurora Shopping Center vă stă la dispoziție cu o gamă variată de produse pregătite să fie personalizate după placul tău. Magazinul Smile Photo din Aurora Shopping Center. Te scoatem din criză. Nu mai căuta în altă parte. Cu talciocul buzoian. Vinzi și cumperi orice. Orice ai face, ieși în câștig. Caută la chioșcurile de ziare suplimentul de anunțuri Talciocul Buzoian. Apare în fiecare vineri cu săptămânalul scurt pe 2. De ce să nu faci bani printr-un simplu anunț? Nu te costă nimic. La început a fost livadă cu fructe proaspete, apoi a urmat brandul produselor de patiserie și cofetărie Corina Cafe. Tot ce se prepară în laboratoarele din Râmnicu Sărat conține fructe culese proaspăt din livada proprie. Corina Cafe vă oferă produse de patiserie și cofetărie, mâncăruri gătite, pizza și diverse sortimente de înghețată. Relații și comenzi la telefon 0238 566 390. Fotbal total în rețeaua digitală TV Sat. Noul sezon al Ligii I de fotbal din România. Îl poți vedea acum în rețeaua digitală TV Sat. Prinde și tu un loc în tribuna oficială sunând acum la 0238 569 898 sau 0338 568 000. Fii suporter adevărat doar cu TV Sat.
Și ne-am întors din pauza de publicitate cu alte mesaje și alte telefoane. Mai luăm câteva apeluri. E bine, domnul Gigel din Vișan a revenit pentru băiatul meu Laurențiu și bunica mea Elena Dana. Acum am înțeles și noi. Să vedem cu cine mai stau de vorbă în acest moment. Un alt mesaj. Domnul Dan, mă opresc. Alo, să rot mâna. Alo, bună seara, mamă. Mama Gina, bine ați venit la noi. Eu m-am încercat în fiecare seară. Le-am auzit pe toți prietenii noștri, cei mai buni. Eu mulțumesc, mamă, din tot sufletul că l-am auzit pe Nicușor Iordan. Da. Chiar că din mult nu l-am mai auzit. Când a spus Aurelian Petri, cel mai bun prieten, atunci parcă îl iubesc mai mult. Am înțeles. Da, mame, și le mulțumesc doamna Cristina, doamna Maria, să nu uite niciodată că e româncă, să nu uite tradițiile noastre din țara noastră. Că noi avem cele mai frumoase tradiții. Eu mă uit la voi mereu și după pistii tot arătați tradiții și obiceiuri și fel de fel și mâncăruri și tot ce faceți voi. Și îmi place cel mai mult. Doamna Cristina, la fel, să duc la protecția copilului, la adopții, că în curând o să aibă și acasă plină, ca mine. Am înțeles. Lui Imi Gaspar, lui Gheorghița, am uitat, m-am și zăpăcit, Gicuța noastră, doamna Dorina, la toți, mamă, la părinții tăi, le dă din tot sufletul meu sărbători fericite și să aibă parte numai de sănătate și numai bucurii. Voi s-o bucurați, voi cei doi copii ai, tu, Florea ei. Mulțumesc tare mult! Eu mă bucur că dumneavoastră ați rămas o telespectatoare fidelă și vă uitați la noi. Dacă spun ce fac în reluare, când dați sistem de vorbă în reluare, ca să mai fac și eu ceva cu asta mică, îi dau drumul la TV Sud-Est în Otru și taci din gură, că doamne, dar de unde ia ciulești urechile la voi acolo? Mulțumesc tare mult, vă mulțumesc. Să știți că încercăm de fiecare dată și încerc la aceste emisiuni să fiu cât mai aproape de dumneavoastră, să vă aduc toate informațiile. Câteodată îmi pare rău că nu pot ține cont de toate preferințele muzicale. Vedeți dumneavoastră, încerc eu să aduc toate zonele. Sunt piese care tot au mai fost difuzate aici. Altele le scoatem acum pentru dumneavoastră. Îmi doresc... Eu ți-am zis de atâtea ori, mamă, că eu nu m-am plimbat nicăieri, nu m-am dus nicăieri, dar să ne plimb în toate zonele țării și toate obiceiuri și toate... Mie îmi place ce, mai ales acum, cel mai frumos atmosferă cu colindii, cu toate astea. Cel mai frumos, niciodată n-am văzut, la nicio televiziune n-am văzut așa ceva ca la noi aici. Mulțumesc. Eu mă bucur și vă felicit pe toți, mamă, pentru treaba asta. Haideți să vă spun un secret. Începem noi, așa ne pregătim de sărbători. În data de 20, chiar am în față, am agenda, mi-am notat fiecare intervenție. Pe data de 24 decembrie, în ziua de ajun, va veni aici Moș Crăciun. Iar pentru ziua de Crăciun, mama Gina, pentru toți telespectatorii, o ediție specială Povești și Cântece cu... Fuego! Da, mă, mulțumim, mamă, din tot sufletul. Ne faceți voi surprize, pentru că le faceți din sufletul vostru, mamă. Asta să vede din la voi, că vă pune și sufletul pe tavă, să ne mulțumiți pe toți. Și dacă alții nu sunt mulțumiți, voi căutați toți să-i mulțumiți, când puteți și când aveți melodiile, pe toți îi faceți. Mulțumim tare mult, mulțumim tare mult. Încă o dată, sărbători frumoase, liniștite și să auzim numai de bine. Pe mama ta și pe tata tot din partea noastră. Mulțumesc, și pe doamna Elena, așa spus. Mulțumesc tare mult, mulțumesc, să rămână seară bună, la revedere. Sărătate-mă. Domnul Daniel, vă rog mult, dați melodia cu Camelia Balmău, Stăpâne, am zlăbit de șale pentru soțul meu, Costel, semnează Gina din Buda. Acest mesaj. Domnul Daniel, mă numesc Savina Ancuța și aș vrea o dedicație pentru mama mea și tatăl meu și pentru toți cei care mă cunosc, melodia Fetele lui Tata. Bună seara! Să trăiți și bine v-ați găsit, domnul Daniel! Bine ați venit la noi, domnul Nelo! Bine că m-am prins în seara asta, că mai greu să prinde la dumneavoastră. Linia este încărcată, telespectatorii sunt alături de noi. Pentru cine faceți dedicații, domnul Nelo? În special pentru dumneavoastră, pentru toți colegii dumneavoastră din redacție și ceilalți care ne privesc, care nu sunt acum la televizor, pentru mama dumneavoastră, fratele dumneavoastră. Mulțumesc! Mama mea, nepoții mei, pentru mine și
pentru toți vecinii mei. Să vă trăiască toți cei dragi. Mulțumim, seară frumoasă, mai vorbim și ne mai auzim la chef de vorbă. Numai bine. Sănătate și o seară bună. Numai bine. Mai luăm un ultim apel telefonic și apoi mesaje. Mulțumesc frumos, Dănuț, că l-ați dat pe Nicușor Iordan. Numai bine, Vasilica din Hârșova semnează acest mesaj. Sunt Lucky Ionel din Comuna Vlad Țepeș, județul Călăraș, pentru toți dușmanii mei. Alo, bună seara! Alo? Bună seara, sunteți în direct. Bună seara, mă numesc cu Cevaru Păstel din Comuna Brăzășești. Da? Și aș dori o dedicație cu fetele lui tata. Fetele, Ilie Roșu? Ilie Roșu, pentru mine, pentru fete, pentru toții mei de la Marea Lui, județul Brăila. Da? Și pentru dumneavoastră în drept. Mulțumesc tare, mă stimate domn, sărbători frumoase, multă sănătate și să vă bucurați de toți cei dragi. Numai bine, la revedere! Să trăiți! Numai bine! E bine, două mesaje bune, Daniel, sunt Grasul din Râmnicu Sărate, adică melodia Grea viața prin străin cu Cristian Rizescu pentru soacra mea și pentru Ionel și Monica și pentru soția mea Amalia cu mesajul Ti amo și pentru tatăl meu Mircea și mama mea Ioana, sănătate și bani mulți! Sănătate și bani mulți și un ultim mesaj venit până la această oră. Sunt Zaharia Elena, tot anul v-am sunat pentru a cere dedicație, dar de data aceasta vreau doar să vă mulțumesc că existați și sărbători fericite, vă doresc sănătate multă. Mulțumim tare mult, doamna Elena Zaharia, și noi vă îmbrățișăm cu drag, nu știu ce am denumit acest cuvânt, m-ați emoționat, am atâtea mesaje, colegul meu tot însuflă în cască. Lasă, vine el Moș Crăciun la tine. Stimați telespectatori, ce v-am pregătit în mintea următoare pentru dumneavoastră? Simona Bănică și Brăduța Stângaciu. Sărut mâna, nașa mea, pentru că mai avem puțin și o să dăm startul și la nunți și la petreceri. Și rămâneți alături de noi. Pe fina mea îi pun cununiță și voal de mireasă la finuța mea frumoasă. Mă uit în oglindă și nu-mi vine a crede că toată lumea mă vede. Lângă nașul meu și lângă nășica bine-mi șa de miresică. Ziua asta fina mea să o ții minte, că ți-o-i fi ca un părinte, ți-o-i fi ca o mamă și te-o-i ajuta ca și pe fetița mea. Sărut nașemna ta, că mi-ai pus gununa și ți-o-i mulțumi într-una. De azi înainte și toată viața n-am să ies din vorba ta. Fina mea să o ții minte, că ți-o-i fi ca un părinte, ți-o-i fi ca o mamă și te-o-i ajuta ca și pe fetița mea. Sărut
Doamna șemnata, că mi-ai pus gununa și ți-o-i mulțumi într-una. De azi înainte și toată viața n-am să ies din vorba ta. Și noroc zilele toate. Râde inima și e bucuroasă, mânășica mea e frumoasă. Să-i dea Dumnezeu ani și fericire și tot binele din lume. Ziua asta fina mea să o ții minte, că ți-o-i fi ca un părinte, ți-o-i fi ca o mamă și te-o ia ajuta ca și pe fetița mea. Sărut nașemnata, că mi-ai pus mânuna și ți-o-i mulțumi într-una. De azi înainte și toată viața n-am să ies din vorba ta. N-am să ies din vorba ta. Eu n-am să ies din vorba dumneavoastră, doamnelor și domnilor. Sunt două mesaje, trei sosite pentru familia lui Popa Gheorghe din Jugureanu Brăila. Sărbători fericite și toată mapa muzicală de azi. Vă mulțumesc, semnează Dana acest mesaj. Mă numesc Mirabela din Dâmbovița și vreau, dacă se poate, o melodie cu Ilie Roșu. Salutare, domnul Daniel. Mă numesc Prisăcaru Ionut și aș dori o melodie cu Văru Sândel, Nu dau la lopată. Dedicație lui John, marele fotbalist și mare Gicar, mersi mult, sărbători fericită. Așa a sunat mesajul. Un altul venit aici. Bună, sunt Vasile de la Ocna Sibiului, județul Sibiu. Aș dori o melodie pentru voi, pentru familia mea. Aș dori, am îmbătrânit bătrâne, vă mulțumesc de, și la mulți ani. Și un ultim mesaj. Bună seara, mă numesc Oana. Aș dori cu Ilie Roșu, Fetele lui Tata, vă mulțumesc, Crăciun fericit. Și bună seara, Florin din Buzău, aș vrea un colind cu nemuritorii. Am avut mai devreme nemuritorii, din păcate, doamnelor, domnișoarelor și domnilor, trebuie să pun punct aici. Punct și de la capăt. Dacă mâine este joi, subsemnatul pe la voi. Bine, mâine vă dau întâlnire de la ora 16 pentru alte și alte dedicații. Aș mai avea nemuritori în străinătate, Camelia Balmău, Stămurgul legat de la gard, Aurelian Preda, Strig Măicuță către cer și Lena Miclăuș. Din păcate, timpul este foarte scurt. Mie nu rămâne decât să vă mulțumesc pentru atenția acordată, să aveți grijă de dumneavoastră, iar ce v-am pregătit la final? O altă piesă. Eu, Daniel Țiglanu, împreună cu colegul Dan Soreanu, vă mulțumim. Să aveți grijă de dumneavoastră. Cântă Natalia Proca. Mărita, m-aș mărita. Seară bună, la revedere, pe curând! Hai, hai, mărita, m-aș mărita, n-ari și-n macununa, ofofo. Că de aici până la Iași tot noi ne-am găsit nănaș. Hai, hai, mărita, m-aș pune mâine în arișin să mă cunune, ofofo. Că de aici la Chișinău n-o stierea să nu mai iau. Că de aici la Chișinău n-o stierea să nu mai iau. Că de nunt răsună satul și de-a lungul și de-a latul. Ne-au făcut un car dezastre, ofofo. Cu verduri și perne moi, cum să bardă pe la noi. Hai, hai, ne-am făcut zastre și țoale, ca să știu între cucoane, ofofo. Pe toate leanță soteu, colo drag la Chișinău. Că mireasa fără zastre a rămâne de poveste, mireasa care n-adună numai de povești bună. Dă-mi
mireasă, dar Daniel ne-a făcut casă, of, of, of. Ne-a făcut tata pe blat, casă mare cu cerdac. Hai, hai! Și mamuca mea săraca de trei ani nu-n țarcă vaca, of, of, of. S-aibă cu șeframăta, că n-o și la nunta mea. Eu, eu, și-mi pare bine că noi mireasă gamine. Am și zastră și avere, să vedem și inima șerii. Hai, hai, am uitat să vă spun drept, n-am cui pune floare în chept, of, of, of. Nu vă mai uitați la mine, am de toate, dar n-am miere. Hai, hai, o să vede, dragii mei, măritatul nu-i când vrei, of, of, of. Poți să ai casă și vași, fără nire nici n-o faci. Lasă că mai am răbdare până la toamna viitoare. Și-ți vedea atunci anuntă ca la noi cu lumii multă. Și-a să duc așa cum vreau, lăutar din Chișinău. Și dacă n-are să-mi placă, mă mai merită odată. Familie pierde aproximativ 430 de ore pe an pentru aprovizionarea cu apă, mărind riscul de îmbolnăvire, iar prin deversarea apei folosite poate polua o suprafață de 200 metri pătrați. Compania de apă, prin programul Extinderea și reabilitarea infrastructurii de apă și apă uzată în județul Buzău, a adus apă sigură pentru locuitorii județului Buzău. Apa uzată este redată naturii curată și pregătită pentru un nou ciclu. Compania de apă Buzău, pentru că apa schimbă totul.